Hei, bine v-am găsit, La un nou dragii mei, prieteni abonați, mă rog așa, fani. Astăzi fac un mic vlog, uitați aici cu Da. meu. Da. Este foarte bun, face videoclipurile, editează, este foarte bun. Îl vedeți voi așa mic de statură, dar de fapt este mai deștept și ca mine un pic. Ce dracu. Vlogul ăsta e făcut de mine și de el. Da. Ne-am decis să ne apucăm de oarece ne plictisim vara fără cameră, parcă nu zici că nu sunt nimica. Ce să facem? Asta e. N-avem. Mă rog. El ce vrea să spună este că când faci un videoclip, te distrezi, primești vizualizări, așa mai departe, lumea te adoră, începe că până se obișnuiește lumea cu tine va dura mult și bine. Că vedeți dumneavoastră, vedeți voi, cum să vă zic eu. Când te apuci de un videoclip, cei mai mulți întrebe o să vă zică ce bă drecă, tu ești urât, că nu știu ce, că bla bla bla, așa mai departe, bă, că lasă-te drecă, nu e de tine. Știi? Da, și acum noi suntem pe o punte. Ia, încercă să ții telefonul așa, ca să vadă puntea. Noi suntem acum, uitați, pe o punte. Hai să trecem. Uitați și un lac. Deci este foarte urât. Da, Aș chiar. vrea să fie albecei, dar se poate. Este foarte urât. Eu am foarte mult, îmi place foarte mult YouTube-ul, pe scurt. Îmi place atât de mult la chiar două. dacă ne-am apucat de mulciare, nu dă mult, mai puțin acum, în 2 minute. O să vă arătăm și challenge-uri, o să facem de toate, dacă vă place. Voi știți că eu și cu vărul meu vom face foarte multe videoclipuri, dar numai dumneavoastră trebuie să vă placă și să le adorați. Știu că la început o să credeți că suntem niște fraieri amatori, dar o să vedeți că avem foarte multe idei. Mâine o să facem provocări nebune 2. Vă asigur eu că mâine cam pe la ora 2, așa. 1, 2, 3, așa o să punem videoclipul. Să fie direct editat. Da, o să uitați. fie direct editat și sper să vă placă ce facem. Doar asta nu e o muncă, este o ușuriță. Nu e așa greu. Ok. La revedere, dragi prieteni. Nu. La revedere, dragi prieteni. O să mai facem și un vlog altă dată, ok? La revedere. Zi, bă, la revedere. La revedere, fanilor, abonaților.